Bună, vărsător! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această citire vom verifica energia acestei persoane care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile și vom vedea ce sentimente, ce gânduri, ce intenții are această persoană și tot așa. Bineînțeles, voi extrage și mesaje din acest oracol. Este vorba despre oracolul Whispers of Love și vreau să văd pentru tine, din partea acestei persoane și mai ales ce are universul să îți transmită aici. Văd numărul 27. Este vorba despre o conexiune spirituală. Această relație are o conexiune care merge dincolo de această viață. Ia uite ce avem aici. Deci această relație are o conexiune ce merge dincolo de această viață. Păstrează-ți credința. Este numărul 12 aici. Ai încredere că în această situație, de fapt, se va soluționa într-un mod pozitiv și ai încredere în viziunea ta despre această conexiune, despre această relație. Pentru că viziunea aceea este ceva ce tu ai primit din al 7-lea plan, din planul Creatorului. Hai să vedem sau a toate Creatorului. Hai să vedem acum în ceea ce privește tarotul pentru vărsător. Eu să știi că am amestecat pachetul și înainte și vreau să văd, poate ai de a face cu un semn de pământ sau o situație care se mișcă pe încet înainte, însă și uite, văd și Regina de Spade, este energia ta. Poate ești în energia ta feminină și ți-ai pierdut speranța că lucrurile vor evolua aici. Cu acest 7 de monede întors, poate să fie vorba și despre anxietate, ți-ai pierdut ușor răbdarea, ți-ai pierdut speranța, încrederea, credința. Nu-mi place. Te rog să revii la starea ta naturală, pentru că nu îți stă bine. Bine, fiecare avem momentele noastre și pentru fiecare uneori e mai greu, alteori e mai puțin greu, dar atât timp cât te încrezi în divinitate, atât timp cât tu te încrezi în Creatorul Suprem care cum să zic eu, noi suntem ca niște extensii ale Creatorului. Nu suntem Creatorul în niciun caz, niciodată nu trebuie să te minți cu acest lucru, pentru că te va duce la pierzanie în cele din urmă. Dar suntem ca niște steluțe, precum ești tu, o stea. Suntem ca niște steluțe, extensii ale Creatorului și e important să ne conectăm la divinitate cât mai mult posibil, pentru că de acolo noi ne extragem și intuiția, și inspirația, și energia, și tot. Iluzia aceasta a separării este doar o iluzie. Și da, ego-ul nostru ne spune că suntem bine, că de fapt nu avem nevoie de Creator, sau dacă nu îți spune în mod conștient, cu siguranță îți transmite semnale în acest sens. Însă, da, să ne întoarcem la citire, nu? Văd Marea Preoteasă, poate să reprezinte un pești, 2 de cupe, sau o persoană extrem de intuitivă, 2 de cupe și 10 de spade. Ceva s-a încheiat aici. Ceva s-a încheiat. E ceva în trecut ce s-a întâmplat aici. Un 10 de spade, o trădare, ceva cu finalitate. Și e o relație extrem de
aș putea să spun puternică și extrem de frumoasă în același timp, pentru care tu îți asculți intuiția. Poate există și un sentiment de solitudine aici cu acest card Marea Preoteasă. Îmi sugerează acest lucru aici, această Mare Preoteasă. Marea Preoteasă cunoaște adevărul, însă ea nu îl arată, știe că nu oricine poate să îl perceapă într-un anume moment. Oricine e capabil, însă sunt momente în care noi, cu adevărul primit, nu am avea ce face. Am venit să spun, l-am terfelit, l-am mânji. Dar sunt momente și din acestea. Spânzuratul, iarăși zodia Pești, în sentimentele acestei persoane, în gândurile sale avem asul de monede, în intențiile sale față de tine, diavolul, judecata în felul în care se arată această persoană, 9 de monede este în sentimentele tale, moartea. Aici a existat o încheiere, o schimbare, ceva radical. Îl avem acest card în provocare. Pajul de spade îl avem aici în viitorul apropiat, 2 de monede în sfatul pentru tine, poate este necesar să iei și o decizie. În planul financiar avem asul de spade, tu ai claritate. În mintea ta tu ai claritate, știi cum să acționezi pentru a avea parte și de abundență în planul acesta financiar. Se poate să ai parte și de o anumită reușită la locul de muncă, să fii bine văzută, să fii apreciată. Ok, hai să vedem ce este cu acest spânzurat. E ca o așteptare din partea acestei persoane și este în sentimentele sale. Această persoană poate că este și o persoană extrem de intuitivă. În acest blocaj în care a stat, e așa... Avem 9 de spade și 5 de bâte. Conflict, stres, poate și retragere din partea acestei persoane, solitudine. E ca un blocaj aici. Și în această perioadă încă nu și-a câștigat iluminarea această persoană. Pentru că avem 9 de spade și 5 de bâte peste acest spânzurat. Cred că mai e o perioadă în care va trebui să stea în această postură, blocat, fără posibilitatea de a se mișca. Și avem moartea în provocare aici. Moartea, bineînțeles, vine cu schimbare, ceva cu finalitate. Și am văzut 10 de spade aici, la baza pachetului. Îți amintești, cred. Regele de monede. Și Marea Preoteasă. Regele de monede e o persoană stabilă, generoasă, protectoare. Și avem acest card Marea Preoteasă din nou. Regele de monede mai este și cartea soțului. E ceva ce s-a schimbat aici cu acest rege de monede. Și pentru fiecare acum va reprezenta ceva diferit acest rege de monede. Nu cred că este vorba despre moarte aici, literalmente, cât e ceva pentru care tu va trebui să îți asculți intuiția aici. Cartea Renașterea sau Judecata, cartea cu numărul 20 în tarot, arcana majoră cu numărul 20, anunță faptul că posibil această persoană își dorește reînnoire sau începe să aibă parte de conștientizare sau asta transmite, însă avem diavolul, însă, da, și după aceea am văzut diavolul. Și îndrăgostiții, diavolul și îndrăgostiții. E ca și cum
te ține într-un laț. Vrea să te țină blocat, astfel se arată. Vine cu o doză de toxicitate aici. Această persoană. Poate că ușor, ușor se va îndepărta de acest diavol, dar mai mult simt aici că acest diavol reprezintă o alegere a acestei persoane. Nu neapărat că nu are puterea de a se îndepărta de acest diavol, cât mai ales faptul că acest diavol reprezintă alegerea sa. Pentru că văd acest card îndrăgostiții, care poate să reprezinte o alegere. De ce asul de monede? De ce asul de monede în gândurile sale? 2 de bâte și 7 de monede. Asul de monede, bineînțeles, aici iarăși văd o alegere, nevoia de a lua o anumită decizie. Asul de monede, bineînțeles, reprezintă angajamentul, reprezintă căsnicia, reprezintă un nou început cu stabilitate, cu siguranță, cu abundență, poate chiar. Dar e vorba despre o alegere și alegerea este la acest om de a investi sau nu în această conexiune. De ce 9 de monede? De ce acest 9 de monede? 10 de cupe și 5 de spade. Tu cred că lucrezi foarte mult la tine cu acest 9 de monede, însă văd acest 5 de spade, 3 de bâte și împăratul. Dar există și iubire și împlinire pentru această persoană. Ba mai mult, nu cred că acest 9 de monede vorbește despre a-ți alege independența în planul acestei relații. Nu cred. Hai să vedem totuși ce au cărțile să transmită în sentimentele tale. 10 de bâte. 10-10. Poate fi. Poate fi vorba despre faptul că îți dorești o pauză. Poate fi. Văd că aici cărțile au venit și mi-au infirmat faptul că ți-ai dorit să continui aici. Pentru unii poate va fi astfel. De ce diavolul în intențiile acestui om? Diavolul, și am vorbit aici despre faptul că diavolul este o alegere a acestui om. Nu neapărat că nu poate, cât faptul că nu vrea. De ce diavolul? Pajul de cupe. Poate să reprezinte și un Capricorn, semn de apă, Rac, Scorpion, Pești. În intențiile sale văd că această persoană copilărește și avem și pajul de bâte, 2 paji. Pajii sunt considerați imaturi și nu neapărat imaturi într-un mod jos. Dar de data asta văd acest lucru, această imaturitate la această persoană aduce foarte multă toxicitate în această conexiune, în această relație a voastră. Pajul de spade este în viitorul apropiat și pajul de spade, bineînțeles, vorbește despre a cerceta, despre a-ți face temele, despre a căuta informații. Este și cartea spionului, dar poate să vorbească și despre comunicare, să vină cu comunicare care nu prea îmi place, vine cu rănirea sufletului unuia dintre voi și odată ce unul este rănit, are inima rănită, nu poți, adică dacă cel de lângă tine este rănit, tu nu poți, doar dacă ești cu probleme serioase, nu poți să nu îi împărtășești din durerea sa.
De ce treiul de spade în viitorul apropiat? De ce treiul de spade? Regele de bâte. Poate fi și un trio aici. Și turnul. Un leu berbec săgetător poate fi implicat aici. Pasiunea poate fi foarte intensă, însă poate să nu fie canalizată foarte bine aici, să aducă și răni și durere. Doiul de monede poate să vorbească despre nevoia de a lua o anumită decizie, poate ai de făcut o anumită alegere aici. Este și cartea echilibrului. Poate să vorbească și despre parteneriate. De ce acest 2 de monede? 7 de monede. E ca și cum tu ai de făcut, da, și regele de spade, poate ești chiar tu. Ai de făcut această alegere de a investi sau nu aici. Poate că până acum ai tot ales să investești, îmi vine să spun, însă și tot ai menținut echilibru aici. Și cumva universul îți arată faptul că alegerea este la tine. Și e posibil aici să vorbesc cu un vărsător sau o vărsătoare care își alege independența. Hai să vedem ce este cu acest as de spade în planul financiar. Uite, acest card a vrut să se arate. 6 de monede. Primește ajutor. Poate de la un superior, văd împăratul aici, o persoană autoritară, împăratul poate reprezenta și un berbec sau un superior, așa cum am spus, dar primește ajutor aici. Și lucrurile ăsta te înalță, să te face să te simți mai bine. Ok, o carte a vrut să se arate aici, este vorba despre 8 de monede. Munca ta, etica ta, felul în care tu îți desfășori munca îți va aduce succes aici. Pentru că văd 8 de monede, 3 de bâte și împăratul. Ok, hai să vedem acum și un mesaj din partea acestui oracol Mystic Forest pentru vărsător. Stay true. Rămâi autentic. Nevoia ta de validare din partea celorlalți este o iluzie. Tu nu ești responsabil pentru felul în care ceilalți te percep. Dar responsabilitatea ta să rămâi autentic în fața a ceea ce ești tu cu adevărat. Stay true. Uite, îți arăt și mai aproape. Ok, cam atât pentru această citire, dragă vărsător. Dacă rezonezi cu acest mesaj, nu uita să te abonezi canalului, să mai treci pe aici, să-mi lași o apreciere și un feedback al tău. Eu îți mulțumesc și toate bune!